Bună dimineața! Pacea Domnului! Slăvit să fie Domnul că putem fi împreună! Eu n-am avut intenția aceasta să vin, vă mărturisesc, deși am dorit și mi-a fost dor să vă văd. Am venit ieri dimineața aici pentru un timp foarte scurt și am crezut că după amiază plecăm la fete și împrejurările au fost de așa manieră, am găsit lucruri neașteptate și a trebuit să rămânem. Amelia e acasă, avem o nepoțică prin Miriam. Și ea e cam îndrăgostită de nepoțica asta. Am zis, dragă, lasă-o să trăiască, că dacă te îndrăgostești prea mult, Dumnezeu ne ia toți idolii și trebuie să avem grijă. Da, dimineața m-am trezit foarte dimineață și am avut așa un îndemn să vin. Și iarăși am refuzat să vin, după care am pus capul și am adormit din nou și am visat adunarea dumneavoastră. Și v-am visat într-o perspectivă așa de frumoasă, cum nu vă imaginați. Era un loc care nu avea acoperiș, erați mai mult afară, dar erau niște ziduri, foarte interesant. Și fratele Titi vestea cuvântul și îmi povestea de o persoană de aici din biserică, cam de vârsta fetelor mele, așa la 30 de ani, care zicea, am mai adus 160 de membri. Și era foarte încântat de lucrul ăsta, de dezvoltarea și de mersul bun al bisericii. M-am trezit așa în bucuria asta de a vă vedea, de a fi împreună, erați foarte fericiți. Împreună aici cu fratele Titi, cu fratele Cristi, cu adunarea, cu prezența Domnului. Atunci am luat decizia să vin. Eu am venit îmbrăcat cam sport, dar fratele Titi mi-a găsit o haină. Poate arăt ca Chaplin, așa. Dar asta nu e foarte important. Dau slavă Domnului. Mă uit la fețele dumneavoastră și îmi reamintesc mereu multe lucruri și discuții și părtășii care le-am avut. Sunt bucuros să fiu aici. Sunt bucuros că e și masa Domnului și probabil fratele Titi a rămas cu întrebarea asta cam grea, ce o să vorbesc eu despre ispitire la masa Domnului. Rugați-vă pentru mine. Masa Domnului este cel mai mare, cel mai important eveniment pe care noi îl trăim ca creștini, pe care noi l-am rânduit prin natura împrejurărilor și a faptului că foarte ușor ca oameni ne instituționalizăm. Și până la urmă, organizațiile sunt mai puternice decât indivizii. Din cauza aceasta, unii din indivizi, ca mine și ca alții, părăsesc organizațiile și intră în altele și tot caută și până la urmă se întorc la masa Domnului. Pentru că ea nu este în Scriptură să o avem doar o dată pe lună, niciodată pe duminică, cum o fac creștinii după Evanghelie, ci este rânduită să o avem în fiecare zi. Ea e mai mult decât a lua pâine și vin împreună cu o comunitate. Ea este masa Domnului, nu este a noastră. Și El a întins-o când noi ne-am întors la El și a întins-o ca noi în fiecare zi să stăm la masa Domnului. Adică unde? În prezența Lui. Să mâncăm împreună cu El. Ce să mâncăm? Tot ceea ce, toată încărcătura asta de sens, care este aici, în pâine și vin, și care e în textul pe care eu l-am citit, pe care, pardon, mă iertați, l-a citit fratele Cristi pentru mine, în Matei, la capitolul 4. E o împrejurare cu totul special. Domnul Iisus Hristos, El e Mântuitorul, dar El e om aici. El, dumneavoastră știți, a fost om 100%, nu-i așa? Că dacă nu, atunci înseamnă că a jucat o piesă de teatru. Și noi am putea să spunem, a fost ușor pentru El, că era Dumnezeu. N-a fost ușor deloc. Nu putem înțelege, nici nu putem explica. Scriptura nu e o carte care să cere a fi înțeleasă. Scriptura este o carte care să cere a fi crezută. Amin. Și ascultată. Sunt două lucruri diferite. Trebuie să avem grijă de lucrul ăsta. Și când te uiți în textul ăsta, îl vezi pe Domnul Iisus Hristos, omul, unde? La masa Domnului. La masa Domnului. Ce spune El în tot textul ăsta? Este scris. Ăsta e răspunsul Lui de bază. Este scris. Primul lucru pe care eu vreau să-l sezăm în text este încercarea aceasta a celui rău de a-L abate de la misiunea Lui. Care era misiunea Domnului Iisus Hristos? Poftim?
E foarte important să știm lucrul ăsta. Care era scopul pentru care a venit Domnul Iisus Hristos? Vă rog să spuneți, tare, vă rog, tare. Sunt o felul de opinii. Știți că e foarte important să știm care era scopul pentru care a venit El. Cineva a răspuns și a răspuns foarte bine. A venit să ne mântuiască, să fie foarte clar. A venit să moară pentru noi, a venit să vindece și așa mai departe. Dar El era la masa Domnului. Și pentru că era la masa Domnului și se hrănea, cu ce se hrănea Domnul Iisus Hristos? Cu ceea ce este scris? Și El era Dumnezeu în același timp, de El ca om, se hrănea cu ce este scris. Pentru că ceea ce este scris are un răspuns pentru fiecare situație în care tu, dumneavoastră și eu ne aflăm. Problema e dacă stăm la masa Domnului, nu o dată pe lună. Dacă stăm numai o dată pe lună, riscăm să devenim, sau o dată pe săptămână chiar, să devenim niște oameni religioși. Am făcut ritualul, ne-am spălat pe mâini, am plecat acasă, am făcut-o și luna asta, la revedere. Și ce dacă? O putem face. Și putem să n-ajungem unde am plecat. De aceea am accentuat pe întrebarea aceasta. Care era scopul lui? Să stea la masa Domnului. Evanghelia după Ioan, capitolul 4. Scopul lui era să facă voia lui Dumnezeu. Răspunsurile dumneavoastră toate sunt în direcția că El a venit să ne mântuiască. Răspunsuri care sunt foarte bune, dar este ceva mai adânc că El ne-a mântuit pentru că a stat la masa Domnului, a ascultat de Domnul, pentru că a făcut voia Domnului, pentru că s-a supus lui Dumnezeu. Altfel nu putea să ne mântuiască. De aceea, în dimineața aceasta, și textul care l-ați avut la școala duminicală a fost o provocare extraordinară. Deși s-ar părea că unii dintre noi uneori ne cramponăm așa de Vechiul Testament, neînțelegând anumite lucruri, este un text așa de actual, s-o subliniat aici, despre casa lui Dumnezeu și ne uităm pe aici, aveți o casă frumoasă și, mă rog, multe realizări așa ca și comunitate. Nu știți că voi sunteți în care locuiește Duhul lui Dumnezeu? Ce întrebare? Nu știți? Știm noi asta? Credem? E Duhul lui Dumnezeu care ne locuiește? Unu. Căruia îi dăm libertate să facă voia Lui în noi? Asta e altă întrebare, mai grea de răspuns. De asta textul în care eu sunt cu ajutorul Domnului în dimineața aceasta este un text care vrea să ne deschidă ochii la adânca realitate a motivațiilor care le avem în inima noastră atunci când ne întoarcem la Dumnezeu și când umblăm cu Dumnezeu. Pentru că nimeni nu scapă de ispită. Nimeni nu scapă. Când te uiți în textul ăsta, îl vezi pe cel rău care pune întrebări și sugestionează răspunsuri. Sunt trei direcții care sunt în textul ăsta de ispitire pe care vine diavolul la Domnul Iisus Hristos și sunt trei direcții de ispitire care ne privesc pe noi. Și sunt... Asta mi-a dat Domnul. Eram undeva la munte, la o cabană și am stat citind cuvântul Domnului pentru mine și Domnul mi-a arătat atunci un lucru. Sunt trei pi aici. Este nevoia de pâine, nevoia fundamentală a noastră ca oameni, credem noi. De aceea spun în ghilimele. Doi, nevoia de protecție. Dacă ești, aruncă-te, nu? Și te va păzi Dumnezeu, ungeri te vor lua. A citat Psalmul 91, diavolul știe și el Scriptura foarte bine. Și când noi o citim, el are grijă să ne dea interpretările și înțelesurile lui ca să ne amăgească. Și foarte ușor suntem amăgiți, să știți. Și trei, deci pâine, protecție și... Ia uite ce interesant. Și poziție. Și poziție. Pâine, protecție și poziție. A arătat toate împărățiile lumii și a zis: ce tupeu ți le dau ție. Ți le dau ție. Vă aduceți aminte în rugăciunea din Evanghelia după Ioan, capitolul 17, nu? Și de discuția pe care o are Domnul Iisus Hristos cu Pilat. Și eu pentru asta am venit. Eu m-am născut și acum vreau să dau o definiție scurtă a ispitei din textul ăsta. Care e pe trei direcții, pe trei nevoi. Care sunt cele trei nevoi? Nevoia de lucruri materiale pe care noi o recunoaștem,
nevoia de a fi protejați, dacă n-ar fi Dumnezeu, n-ar mai fi niciunul din noi aici. Și nevoia de semnificație, nu de poziție, de semnificație. Suntem făcuți pentru ceva anume. Și asta e foarte important. Ispita este sugerarea unei scurtături. Rezolvă lucrurile în felul tău. În ce privește pâinea, în ce privește protecția. Sunt foarte mulți creștini americani, români, care au pistoale și umblă cu ele în mașină. Ei se autoprotejează. Multă lume rea, te întâlnești. Pe șosea scoate unul imediat, scoți și tu. Nu? Și nu pentru mine, eu sunt bărbat, dar am soția mea, vorbea Cristi, dacă n-ați fost aici unii, despre scuze. Avem un milion de scuze în mintea noastră când e vorba de cuvântul lui Dumnezeu, care sunt sugestii ale diavolului, foarte subtile. De unde? Din cuvânt. Tot ce vorbește diavolul aici sunt lucruri legate și ascoase și aduse din cuvânt. A venit la Fiul lui Dumnezeu ca om. Scopul lui nu era primordial să ne mântuiască, era să facă voia lui Dumnezeu, era mântuirea noastră. Dar el trebuia să asculte, altfel nu ne putea mântui. L-a ispitit pentru că exista posibilitatea să cadă. Lucru pe care de obicei nu prea îl credem, că el era Fiul lui Dumnezeu. Cum adică să cadă el? De aceea unii creștini foarte aerieni să gândesc la ei că ei nici nu pot să cadă, sunt intangibili. Și propovădesc o evanghelie foarte subțirică din cauza asta, că n-au intrat în adâncimea a ceea ce suntem. Textul acesta descoperă, pe lângă cele trei direcții în care suntem ispitiți în fiecare zi, trei aspecte ale închinării. Pentru că ce face Domnul Iisus Hristos în textul acesta este cel mai adânc act de închinare. Domnului Dumnezeului tău să te închini. Așa se încheie textul, nu ați observat? Și lui să-i slujești. Ce înseamnă să te închini? Înseamnă să admiți realitatea care te privește, să admiți cine ești. Și cele trei lucruri care le arată textul sunt: de la ceea ce sunt, 2, la ceea ce iubesc, 3, întotdeauna mă închin la ceea ce iubesc. Asta e foarte important să știm. Și acum suntem la masa Domnului și aș vrea să vă spun, fraților, dacă n-ați stat la masa Domnului sau dacă n-am stat în curs săptămânii, în cursul lunii, nu vă grăbiți să puneți mâna pe pâinea aceasta. Pentru că ne facem vinovați de trupul. Ea nu rezolvă nimic în noi. Să fie foarte clar. Ea nu rezolvă nimic în noi. Este un simbol al unei lucrări, este o amintire. Noi avem nevoie să stăm la masa Domnului în fiecare zi. Adică cum? Împărtășie cu Domnul. Accentua fratele Titi înaintea mea. Foarte bine. Și la școala duminicală s-au spus niște gânduri foarte adânci. Mi-a plăcut foarte mult. Câțiva frați au punctat aspecte diferite. De-aia cred că v-am și visat așa de frumos. Numai că a rămas o problemă, o întrebare de la școala duminicală. Dacă noi trăim ceea ce știm. Și acum vreau să mă reîntorc puțin. Că dacă noi definim foarte bine care e scopul Domnului Iisus Hristos, definim bine care e scopul nostru în lumina mesei Domnului. Care e scopul nostru ca și creștini? Care e rostul? Nu știu dacă știți, eu am citit lucrul acesta, mi s-a părut foarte interesant și mi-a plăcut extraordinar de mult. Evanghelia după Ioan începe cam așa. La început era cuvântul. Și cuvântul era Dumnezeu și cuvântul era cu Dumnezeu. Constantin Noica, care a fost un credincios care a predicat între cele două război mondiale în București, la Cuibu cu Barz, la Tudor Popescu, care atunci când au venit comuniștii a intrat pe cultură și a scăpat, cumva Dumnezeu a îngăduit, el sugerează o traducere foarte interesantă la primul verset. La început era, pentru că cuvânt în limba română nu spune nimic, te gândești la un sunet, nu are substanță ca în ebraică sau ca în greacă, în care e logos. Dar el a descoperit că are înțelesul de rost. De rost. La început era rostul, cu râ mare. Era rostul și rostul era Dumnezeu. Și frații au accentuat la școala duminicală că prioritatea numărul unu trebuie să fie Dumnezeu. Că noi de aia suntem aici, să-i dăm locul numărul unu. Că rostul vieților noastre este Dumnezeu, cu alte cuvinte. La început era rostul și rostul era Dumnezeu. La început era Domnul Iisus Hristos, care e rostul
tuturor lucrurilor, ca la Coloseni capitolul 1, scrie lucrul acesta. Prin El, pentru El, toate lucrurile s-au făcut. Și noi, dumneavoastră, sunteți pentru Domnul Iisus Hristos. Și Biblia într-o imagine, cum să zicem, scapă acum un cuvânt, într-o imagine a unei relații dintre un bărbat și o femeie, de logodnă, de legământ, prezintă imaginea aceasta de dragoste, ce fel de relație romantică, dacă vreți, am putea să spunem, nu? Noi am fost făcuți pentru El. Epistola către Romani, capitolul 1, versetul 7, spune un lucru extraordinar. Nu știți că voi ați fost chemați să fiți sfinți, și spune și alte lucruri, dar spune un lucru acolo. Să fiți ai Lui Iisus Hristos. Ăsta e scopul pentru care trăim, frați și surori. Diavolul s-a dus la Domnul Iisus să-L abată de la scopul, de care? De la mântuirea noastră? Nu. Să-L abată de la trăirea după voia lui Dumnezeu, de la ascultarea de Dumnezeu, să-L scoată de la masa Domnului. Asta a făcut Satana. Și dacă te uiți în text, eu am anotat trei gânduri așa. Primul lucru este că diavolul întotdeauna complică lucrurile, le exagerează și le dă o anumită imagine. Înțelegeți? Ce face Domnul Iisus prin contrast? Întotdeauna le simplifică. Și el răspunde scurt. Este scris. Toma a accentuat foarte bine cuvântul Domnului. La început era un rost, rostul era cuvântul, prin cuvânt s-au creat toate lucrurile, pentru El, pentru rostul acesta care e Domnul Iisus Hristos, noi înșine am fost făcuți pentru El și suntem chemați să trăim potrivit cu scopul acesta. Întrebarea din dimineața aceasta este, avem noi scopul acesta? Foarte mulți dintre noi ne-am pierdut pe una dintre aceste trei direcții. Unii s-au pierdut pe direcția ispitirii cu lucrurile materiale. Nu? Și Domnul să dă un răspuns simplu. De unde a dat răspuns? Din Deuteronom. Omul nu trăiește numai cu pâine, deci n-a zis omul n-are nevoie de pâine. Dumnezeu nu neagă nevoile noastre materiale. El vrea să le împlinească și le împlinește mai bine decât noi ne putem imagina, numai că noi nu credem lucrul ăsta și nu-i dăm libertatea. Aici e problema, în punctul ăsta. Și câte lucruri n-am făcut sau facem pentru bucățica aceea de pâine sau pentru o mașină mai scumpă sau o casă mai frumoasă sau o haină mai bună, nu? Vă rog să vă gândiți. Asta e cercetarea Domnului din dimineața aceasta. Ispita sugerează scurtături. Scurtături. Și unii ne-am pierdut pe drumurile astea. Noi așteptăm pe Domnul Iisus Hristos. Fraților, aș vrea să vă spun. Nu vă supărați pe mine, eu vă iubesc. Și de câte ori vin aici, mă simt ca acasă. Dar din cauza acestui lucru și vă spun o împrejurare, care unii au văzut-o aici, el acolo pe bancă, dacă nu era el, eu eram arestat în noaptea aceasta. Ruben. Am hotărât la fetele mele când eram aici la ora 10:30 să-mi fie acasă. Toată lumea vrea la ce oră vine. Venea la ce oră vrea. Și ei s-au gândit să-mi pun un test și au ispit-o pe Miriam, care n-avea multă minte, că avea doar 18 ani. Și au zis, hai să mergem cu o oră mai târziu să vedem noi ce o să facă taică-tu. Fraților, și am tras o bătaie. Și au văzut așa din stradă că casa noastră acolo era așezată între două străzi și luminile și din spate și din față arăta tot ce e în casă, erau luminile stânse. Vă dați seama ce tensiune am avut eu. Îmi pare rău că am făcut lucrul ăsta, n-am putut să mă controlez. Vă mărturisesc. Și reacția aia a fost, I hate you! Mi-aduc aminte acum și eu am zis, Miriam, o să vin o zi când o să spui tata, bine ai făcut. N-a durat mult, după un an de college a venit și a spus, tata, bine ai făcut că m-ai bătut atunci. M-a urmărit chestia asta. Te iubesc pentru lucrul ăsta. Thank you, Miriam. Este adevărat că eu mi-am ieșit din... Înțelegeți? N-are rost să comentăm acum. Probabil unora de aici nu li s-a întâmplat. Eu sunt mai păcătos decât alții. Dar ce vreau să spun este că în viață, dacă te lești purtat de gândurile scurtăturilor și nu ești ferm în fața unor lucruri prin care treci, mai târziu vei culege consecințele. Și unii dintre noi vor fi mântuiți doar ca prin foc. Doar mântuiți, fără nicio răsplată, fără nimic. Pentru că au tot luat-o pe diverse scurtături. Dumnezeu e bun. Și El ne-a mântuit prin har. Și pe cine în mod sincer s-a întors la El, îl va duce acolo, nu îl va lăsa. Îl va trece prin tot felul de lucruri. Dar textul ăsta cu ispitirile e scris ca să ne arate că există o cale mai bună. Și este calea ascultării sau supunerii lui Dumnezeu.
Domnului Iisus Hristos. Și această cale o descoperi în cuvânt, de aceea ai nevoie să stai la masa Domnului în fiecare zi. Și asta e în Evanghelia după Ioan, capitolul 6, unde se vorbește despre frângerea pâinii din perspectiva a sta la masă cu Dumnezeu în cuvântul Lui, ascultându-L. Dacă tu ai primit pe Duhul Sfânt, vei avea o dispoziție interioară să-L asculți. Și uneori va trebui să aștepți și să va da mai târziu pâinea. Și nu va fi aia albă, vorbesc la figurat. Va fi poate una mai neagră. Înțelegeți? Când noi am venit din România aici, m-am dus pe o vreme înapoi și cineva mi-a zis, era la mormântarea tatălui meu și mi-a zis, am auzit că trăiești rău în America. Și n-am trăit rău, mulțumesc Domnului, dar nu eram la nivelul multora, știți? Și m-am uitat așa la ea zâmbind, era o soră din biserică mai în vârstă, puțin cam răutăcioasă ea așa. Dar Domnul a binecuvântat-o și pe aia să... Și era și la mormântarea tatălui meu, vă imaginați, uneori facem ce să... Suntem oameni. Și m-am uitat la ea și am zis, da, da. America pentru mine a fost când eram în România. Ea știa de fapt lucrul ăsta. Și eu m-am așteptat și eu ca orice om aici să fie o leacă mai bine ca acolo din unde am venit. Dar nu mi-a fost mai bine, a fost mai puțin bine. Mai târziu s-au rezolvat lucrurile. Dar am descoperit de ce. Cu timpul, asta a fost. Am descoperit de ce. Fetele mele nu au avut tot timpul ce au vrut ele și ce le-a trebuit. Miriam la cale și făcea câte două geaburi. Ea a fost mai ambițioasă să-și facă lucruri, să-și cumpere. Așa a fost ea, știți? Prin inclinația naturală, se numai cu mama mea. Dar au învățat o lecție a muncii și a faptului că Dumnezeu îți dă lucrurile când ai nevoie de ele. Și mulțumesc Domnului că ele sunt credincioase azi. Din cauza asta. Și nu pot intra în detalii, că nici nu vreau să vorbim prea mult. Nu ne ajută lucrul ăsta, dar îi mulțumesc Domnului că ele nu sunt preocupate de lucrurile materiale. Noi când ne-am căsătorit, am zis la soția mea, care era fică de colonel, și tocmai mi-aveau grămadă de bani cu sacul, îi aducea acasă pe vremea aia, l-au propus să fie adjunctul ministrului forțelor armate și așa mai departe. Și am spus nevastă mea, uite, spun conție de căsătorie, unu, eu voi face ministri și doi, noi n-adunăm bani la cec. Dar ea, pentru că mă iubea, 8 ani mai mic, era îndrăgostită, lulea de mine, a fost de acord. Și noi n-am adunat bani. Și n-am avut nevoie, acum tot mai mult constat. Și nu adunăm nici acum. Și nu avem nevoie. Înțelegeți? Unii s-au pierdut pe drumul lucrurilor materiale, ispita pâinii. Ți le dă Dumnezeu, nu te lăsa. Nu trăi pentru asta. Scopul tău aici nu este nici să aduni, nici să ai foarte mult. Nu, scopul tău nu este. Nici te îmbraci frumos, nici să ai... Tu n-ai fost făcut pentru așa ceva. Noi am fost făcuți pentru Domnul Iisus Hristos. Dar care e scopul nostru? Asta e întrebarea. Ca și scopul Lui, nu putem avea altul. Să ascultăm de Domnul. Să stăm la masa Lui. Să ne supunem Lui. Să-L lăsăm pe El. Și fraților, vă mărturisesc. Și unii știu de aici. Când spun lucrul ăsta, unii înțeleg deja anumite lucruri. Știu frați care au avut mult. Și au mult în America. Și au pierdut copiii pe drumurile lucrurilor materiale. Sunt în lume foarte mulți dintre copiii pocăiților români în America. În pădrumuri. De ce? Pentru că s-au zbătut să aibă pâinea aceea mai bună decât în România. Și au avut-o unii. Nu ce le-au dat-o dacă asta au vrut. Dar au pierdut altceva mult mai important. De aceea, atenție. Omul nu trăiește numai cu pâine. Dar cu ce trăiești? Cu orice cuvânt. Și am învățat în familia, și eu am învățat Dumnezeu să mă rog. Nu pot uita, eram aici în adunare, când am predicat odată, în altă clădire, nu mai știu unde, acolo, în Doraville. Și am vorbit într-un psalm, el ne deprinde degetele la bătălie, vă amintiți? Și am făcut o felul de meserie, am fost inginer în România și alte lucruri. Și, anyway, dar pe vremea aceea făceam lemn, lucram cu diverse persoane din biserică. Și am văzut cum Dumnezeu m-a învățat să lucrez și cu lemnul. Și mi-aduc aminte unele persoane, stau în spate, râdeau de mine atunci când am spus lucrul ăsta. Cum, adică Dumnezeu m-a învățat să... Da. Vă spun lucrul ăsta, da, Dumnezeu m-a făcut acolo. Niște detalii, niște lucruri de nimic. Este ceva care vine de la Dumnezeu, pe care cei care trăim cu Dumnezeu avem. Și ele nu pot fi înțelese și explicate de mintea celor care nu trăiesc în ascultare de Dumnezeu, ci trăiesc pe baza pâinii. Omul trăiește cu pâine, nu e adevărat. Nu te lăsa ispitit de lucrul ăsta, nu purta grijă de ziua de mâine. Ajunge zilei ce? Necaz, dar ce să faci? Caută-L pe Domnul, stai la masa Lui.
Stai în cuvânt, înainte de a te duce la geab. Stai în cuvânt și la geab, că poți acum. Faci multă muncă de rutină, pui telefonul la ureche și asculți Scriptura. Cugetă la cuvântul Domnului. Și ce să faci? Aici e un lucru. Ispita are de-a face foarte mult cu puterea de a aștepta, cu capacitatea de a aștepta. Mi-am notat aici un lucru. Am citit undeva într-o carte. Este o meditație cuiva. Așteptarea este destinul nostru. Este nostru ca și creaturi care nu putem prin noi înșine să obținem ceea ce dorim. Așteptarea este destinul nostru ca și creaturi care nu putem prin noi înșine să obținem ceea ce dorim. Asta se adresează creștinilor și e scrisă de un creștin. Când ești ispitit să... Ispita în esență, știți ce spune? De obicei nu vine cu lucruri groase și grosolane. Vine cu lucruri foarte subtile și apelează nevoilor legitime. Nevoia de a mânca este o nevoie legitimă. Nevoia de a avea intimitate fizică, deci de a te căsători, este o altă nevoie legitimă, nu? Să aștepți până te căsătorești fără să faci sex? Nu considerați că este o impietate că spun de aici, este o realitate în care ne mișcăm. Și cuvântul lui Dumnezeu rezolvă și problema asta. Mai credeți voi lucrul ăsta, fetelor și băieții? Mai credeți chestia asta? Am consiliat foarte multe familii în prag de divorț. Toți mi-au mărturisit. Noi am trăit împreună înainte de căsătorie. De aceea suntem aici. Toți cei care au făcut lucrul ăsta n-au putut fi binecuvântați. S-a vorbit azi de binecuvântare. Binecuvântarea vine ca urmare a ascultării și a supunerii. E greu să aștepți. E dureros. Și fizic, și sufletește, și spiritual. E greu să aștepți. Lasă nevoile tale materiale în mâna lui Dumnezeu. Las. Să nu mai vorbesc că sunt atâtea familii care sunt într-o, o numesc eu, iertați-mi expresia, într-o hrială continuă. Îmbătrânesc. Am consiliat undeva, unde am fost păstor, o familie la 80 de ani. El era bolnav. Ea administra medicamente. Și îl ținea ca pe un copil, în leș. Înțelegeți? Cu frână. Că el nu era, nu mai putea fi ordonat la vârsta aceea. Și el, săracul, n-avea, era un om foarte liniștit, tăcut, el n-avea alte mijloace să regleze problema. Și făcea numai cum vrea el și îi făcea împotrivă. În ciuda faptului că risca să nu-și ia la timp. Și eu mi-am dat seama de lucrul ăsta. La un dat l-am scos la o plimbare, știți? Și am zis, frate, nu te supăra, vreau să spun o întrebare. Și zice, da, te rog. Nu e așa că vrei să-i faci în necaz? Și că da. La 80 de ani? Și mi-a zis, plângând, m-am săturat de ea. Ca o ciocănitoare. Toată ziua m-a bătut la cap. Și zici, pe mine nu mă iubește bărbatul meu. Păi cum să te iubească? S-a săturat de gura ta. Nu știu dacă e vorba despre dumneavoastră. Vorbesc în general. Cred că nici nu sunt cazuri de felul ăsta aici. La 80 de ani, nu-mi venea acără de fraștură. Nu-mi venea acără. Noi vorbim de templul Domnului, adunarea și uneori zi, mamă, merge. Cineva a sugerat, dă-mi vina pe păstori de obicei. Vina la noi, frate, eu vă spun ca păstor. Nu vreau să scuz acum pe nimeni aici. Și nici pe mine. Noi suntem oameni, avem greșelile noastre, avem slăbiciuni. Te-am chemat să vă slujim. Când o adunare nu merge bine, nu-i din cauza păstorilor, în primul rând. Ești din cauza lor, bineînțeles. Și din cauza mea, că n-a mers bine. Dar e în primul rând din cauza noastră. Moise a fost un om cum? Fără reproș, am putea spune. Aproape fără reproș. Și? A putut să-l scoată la capăt cu poporul? Nu, bineînțeles. Și te joci cu firea pământească creștinată? Hai de mine! Firea noastră creștinată are... Ea nu vrea să moară. Scopul nostru. Ați venit la masa Domnului? Trei gânduri. La masa Domnului noi ne amintim de prețul pe care l-a plătit El. Este o masă a dragostei. Ne-a iubit așa de mult. Ce ne mai place chestia asta? Oh, ce bine! Sunt păstori care ne gâdie la firea pământească și numai despre asta vorbesc. Dar masa Domnului este și o amintire a prețului pe care noi trebuie să-l plătim. Care-i prețul ăsta? Nu mai hârii pe partenerul tău de viață. Tu nu-l poți schimba pe soțul tău. Tu nu poți schimba pe soția ta. Lasă-o în pace, roagă-te. Așteaptă. Scurtături, ai vrea acum să fie el mai bun, mai iubitor. Ai vrea să fie ea mai... De ce? Ca să te simți tu bine. De asta nu-l lești pe celălalt în pace. Nu poți schimba pe nimeni.
Masa Domnului, prețul pe care îl plătim așteptând ca Dumnezeu să-mi schimbe partenerul. Așteptând ca Dumnezeu să-mi dea pâinea. Așteptând ca Dumnezeu să mă ducă pe drumul semnificației, să-mi descopere că eu am și un rost în lumea asta pentru care trăiesc din perspectiva vieții pământești. Este scopul acesta de a asculta de Dumnezeu sub toate aspectele, de a mă supune Lui. Nu pot ajunge la împlinirea scopului meu pământesc dacă n-am ca umbrelă scopul lui Dumnezeu, ascultarea de El. Sub umbrela aceasta sunt mai multe umbrele mici cu scopuri și fiecare are un rost. Rostul tău în trupul lui Hristos. Păi putem noi fi un trup, frați și surori, când noi la 80 de ani încă ne hârim unul pe altul, spuneți-mi mie. Pot eu să văd în Titi calitățile lui sau în alții de aici care slujesc în Toma sau în alții din comitet, când eu nu pot vedea în soția mea calitățile ei sau în soțul meu și când nu am răbdare cu familia mea, pot să am răbdare cu cei de aici? Când eu nu mă înfrânesc să nu mai critic pe familia mea, pot eu să nu critic pe cei de aici? Nici vorbă de așa ceva. Deci lucrurile trebuie să rezolvate acasă. Adunările nu merg bine pentru că familiile nu merg bine. Ăsta e răspunsul. Întrebarea din dimineața aceasta este: vrem noi să meargă bine adunarea? Vrem să meargă bine familia noastră? Vrem noi să mergem bine? Observați bătrânelul acesta. Risca să-și prelungească boala numai ca să o pună pe nevasta la punct. Tăcând! El nu vorbea, tăcând! Era blând cu minte. Și ea turba în jurul lui și se învârtea și zicea săracă, nu putea. În loc să-i fie milă de ea, că soția, zice Scriptura, învață mai slab, să o înțeleagă, să o îngăduie și să facă numai ce zice ea. Și a, așa bărbat, ce bărbat ești tu? Asta e altă scurtătură. Fii domnule, dacă ești fiul lui Dumnezeu, zice, dacă ești, poruncește domnule să facă pâine. Păi tu ca păstor nu te ascultă nevasta, zic unii? Mi-au zis și mie. Mi-au zis, da. Știți că l-am plecat la Portland, v-ați adus aminte? Nevastă mi-a mai stat un an în Atlanta. Și eu nu plecam, vă mărturisesc că nu plecam. Dar într-o dimineață, că mi-era frică de nevastă mea. Nu râdeți, vă spun la modul serios. Mi-era frică de ea în vreun sens de ăsta omenesc. Mi-era frică pentru buna noastră relație. Înțelegeți? Mi-era frică. Și într-o dimineață, stând undeva așa pe spate, lucram la o casă, puneam taile, după ce învățasem cu Dani Medrea. Și stăteam acolo, am ieșit la amiază și am mâncat și după aia m-am stat așa pe iarbă, mă rugam și cugetam. A venit Domnul peste mine. Și mi-a vorbit. Și mi-a zis, du-te că eu te trimit. Tu n-ai nevoie nici de aprobarea nevestei. Nici de... Și mi-a pomenit multe persoane care mă încurajau și erau în jurul meu și din zona aceea. Și am sunat-o imediat și am zis, mi-a vorbit Domnul. Și am povestit, oh, extraordinar. Și ea, se temea de Domnul și se teme și a vrut să asculte. I-a fost frică să mai zică nu. Dar a zis, dar poți să mai ai mâini două săptămâni? Pentru că se gândea că cine știe, poate în două săptămâni? Noi suntem oameni, ne schimbăm. Am zis, da, sigur că dacă Dumnezeu nu se grăbește. Într-o duminică veneam la biserică și vorbeam. Și Miriam zice, mamă, dar zice, dacă tata i-a spus Dumnezeu să plece și tu ai înțeles asta, tu de ce îl mai pui întrebări și de ce îl mai hâri cu alte cuvinte? Și la care ea n-a zis nimic. După aia a venit acolo, soră bătrână de aici, nici acum nu știu cine e aceea, soră mai în vârstă, mă iertați, expert. I-a zis, du-te pe bărbatul tău, nu mai stai aici, trebuia să pleci acum un an de zile. A venit după un an de zile și s-a ridicat în biserică și a spus, îmi pare rău că am întârziat lucrurile. Am știut că e voia lui Dumnezeu, da? A făcut cum a vrut ea și a stat. Veneam în fiecare lună, de două ori cu avionul, ca să fim împreună așa cât un weekend, câte o săptămână între duminici și așa mai departe. E dureros să aștepți să facă Dumnezeu ceva. E dureros. Vreau să mă refer puțin la nevoia de semnificație. Noi toți vrem să fim persoane care vrem să facem lucruri de valoare. Toți. Asta înseamnă semnificație. Să facem ceva care rămâne în artă și în literatură este ideea de valori perene. Ați văzut și la plante, când cumperi la Home Depot, există o zonă cu perennials, nu? Plante care rămân la anul din nou, după ce trece iarna, ele ies singure, nu le plantezi din nou. Asta e nevoia de semnificație. De aceea Dumnezeu l-a pus pe om stăpân peste pământ. Dar a vrut să-l învețe de la început să fie stăpân pe sine întâi. Scopul tău, ca ființă umană, ca creștin, este să ajungi să domnești în viață prin acela unul singur, care e Domnul Iisus Hristos. Ori asta nu e posibilă din perspectiva umană. Asta scrie în Romani la capitolul 5.
Asta e posibil numai stând la masa Domnului și așteptând o așteptare dureroasă până Dumnezeu spune cuvântul de care tu ai nevoie în situația în care te afli. Ne rugăm de multe ori, dar știți cum facem? Ne-am făcut planul pe hârtie, am proiectul și mă zic, Doamne, te rog, puneți aprobarea. Și stăm și câte o săptămână, ne rugăm, nu ne lăsăm, postim și cerem aprobarea. Și uneori Dumnezeu o dă că El e bun. Dar nu-i vorba despre asta, este vorba de a-ți presta și a zice, cum vrei tu, când vrei tu, ce vrei tu, asta înseamnă să stai la masa Domnului. Și asta este o așteptare dureroasă, frați și surori. Masa Domnului este amintirea prețului pe care l-a plătit El, un preț extraordinar. Suntem chemați să ridicăm la aceeași înălțime. El și-a dat viața pentru noi. El și-a dat viața pentru noi. El n-a avut mai multe vieți. A avut una singură ca om. A dat-o pentru toată omenirea asta. Și noi nu vom putea fi ai Lui decât dacă ne dăm viața pentru El. Nu să fim martiri. Am citit un comentariu și am avut toată gândul ăsta de la Dumnezeu. Noi toți scrim cărți și citim despre martirii primului secol. Dacă acum ar veni o prigoară, mulți ar plăti prețul. Unii de aici și eu nici nu ne așteptăm că am putea plăti prețul ăsta. E mai mare martiraj să mori în fiecare zi câte o leacă. E mai mare martiraj. Adevărații martiri ai creștinismului nu sunt cei care au murit mâncați de lei, nici care li s-au tăiat capetele, ci cei care timp de 40 de ani, 50 de ani, 60 de ani de credință, în fiecare zi au ascultat de Domnul. Și ce au făcut? N-au mai semănat în firea pământească. N-au mai mers după mintea lor, după ideile lor. N-au mai făcut lucrarea lor. Au ascultat de Domnul, au murit în fiecare. Asta e cumplit de dureros și nu e ușor, dar e posibil prin prezența Domnului în viața noastră. Aceștia sunt martiri. Sună trâmbița cât de curând. Nu vreau să am o mulțime de gânduri care îmi vin, dar sper că Domnul vă poate mângâia în inimile. El e bun și ne va duce pe toți aceia care ne-am născut din nou. El ne-a mântuit, dar El a continuat să ne mântuiască în fiecare zi. Invitația din dimineața aceasta este cu ocazia frângerii pâinii să ne cercetăm și să avem tăria să spunem, Doamne, am făcut-o doar o dată pe lună și îmi fugă și n-am înțeles de multe ori semnificația dragostei tale. Pentru că în dragoste nu mai este frică, ispita aduce îndoiala și îndoiala aduce frică. Nu mai este frică. De aceea noi avem puterea să așteptăm să se facă voia Domnului. Avem puterea să așteptăm băiatul care ne-l trimite Domnul. Da, nu ăla care te curtează. Sau fata care ne-o trimite. Așteptăm. N-am înțeles semnificația. Când iubești, aduceți-vă aminte, frașilor, mi-aduc aminte. Parcă n-aveam minte. Parcă n-aveam minte, așa eram. Pentru nevastă mea. Parcă n-aveam minte. Nu gândeam. Eram gata să plătesc orice preț, să fac orice pentru ea. Era o puternică înclinație interioară de a mă dărui. Și asta e doar dragostea omenească. Pe care Dumnezeu a pus-o în noi, ca un foc de paie, care ne ajută să învățăm adevărata dragoste. Dar vreau să o iau asta, să o mut în planul celălalt. Îl iubești tu pe Domnul Iisus Hristos? La masa Domnului pot întinde mâna doar aceia care îl iubesc pe Domnul Iisus Hristos. Acum, unii o să uite în urmă și o să zică, nici nu mai știu dacă îl iubesc. Îți dai seama câte lucruri am trecut și îl iubești dacă încă ești aici și dacă vrei în continuare, ca și la început, să mergi pe drumul pe care trebuie. Dacă ai făcut 1000 de neascultări, dar ți-ai păstrat dorința de a-L asculta și duci această luptă și ești gata acum din nou să începi, asta înseamnă că îl iubești pe Domnul și că te-ai născut din nou. De aceea începe din nou în dimineața asta. Spovedește-te, mărturisește-i Domnului starea ta și spune-i, Doamne, mă dau pe mâna ta. Pentru că chiar în lucrurile spirituale noi ne întoarcem spre noi și începem să ne credem grozavi și păcătuim, suntem ispitiți și acolo. Să ne vedem mai buni decât alții, mai sfinți, mai importanți. Nevoia asta de semnificație te face să ții pe aici, te zbați, să-ți faci grupul tău, să critici foarte mult pe alții. Nevoia de semnificație te pune în situația să crezi că așa cum vezi tu merge bine biserica și numai așa. Și Duhul Sfânt e acolo și geme și suferă și te întreabă, n-ai vrea să te oprești puțin?
Mi-aduc aminte de experiență, eram undeva la un geap și am întrebat-o pe negresă, zic, tu știi drumul, vreau să mă duc undeva la un casc acolo, nerea, în care lucram. Și ea zice, da, bineînțeles. Eu știam ceva, dar n-am sigur. Și am început să-mi explice și eu am început să completez și ea s-a oprit și a zâmbit. Și a zis, păi dacă știi de ce m-ai întrebat. Dă-mi voie să-ți explic. Exact asta ni se întâmplă în relația cu Dumnezeu. Ia-ți timp, lasă-L să-ți explice. Lasă-L să-ți aducă cuvântul care îți hrănește sufletul mai mult decât pâinea și spiritul. Lasă să-L descopere voia Lui, drumul Lui. Și vei merge în liniște și în odihnă, te vei bucura de El. Leapă de tine. Dacă vrea cineva să mă urmeze, ce să facă? Să se lepede de sine și... Nu s-a terminat, de bea începi. Să-și ia crucea în fiecare zi. Ce-i masa Domnului? Roman, capitolul 6. Nu știți că toți câți am fost botezați, am fost botezați în... Sigur că da. Care-i moartea Lui? Unii zic, moartea de la cruce. Da, sigur că da. Bineînțeles. Ăsta-i finalul. Ăsta-i finalul. La cruce murea rugându-se pentru dușmanii Lui care îl disprețuiau, îl batjocoreau. Nici n-aveau mila asta elementară de oameni. Îl batjocoreau în timp ce avea niște dureri care nu... El a murit în fiecare zi față de voința Lui proprie. Masa Domnului este amintirea plătirii prețului Lui pe care și noi trebuie să-L plătim. Ascultarea de El în toate lucrurile. Pe cele trei direcții ale nevoilor fundamentale. Nevoia de pâine, nevoia de protecție și nevoia de semnificație. Ascultarea de El. Nu vă mai grăbiți să rezolvați lucrurile în felul dumneavoastră. Stați la masa Domnului și apoi veniți cu bucurie aici. Luând din pâinea aceasta, declarați public că vă identificați, că ne identificăm cu moartea Domnului. Am murit față de noi, de voința noastră. Știți ce a spus El că am pomenit și cu asta închei? În Evanghelia după Ioan a venit ucenicii și l-au găsit de vorbă cu o femeie. Și prejudecăți, vă dați seama, și noi aveam așa de multe și ne uităm unii la alții și ne judecăm după prejudecățile care le avem. Și El a zis, mâncarea mea? Spuneți dumneavoastră, știți toți, este să fac voia celui ce m-ai trimis. Ăsta a fost scopul vieții Lui. Și ispita n-a putut să-L abată de acolo. Pentru că a zis, e scris! Și ce a făcut? S-a încrezut în Dumnezeu și a așteptat. Și a murit în fiecare zi câte puțin și apoi în final a murit glorios, rugându-se pentru dușmanii Lui. Cu o iubire perfectă. Scopul creștinismului este unul singur. Iubește-L pe Dumnezeu și pe aproapele. Scria în Vechiul Testament. Dar știți cum e în Noul Testament? Vă aduceți aminte? Am avut un mesaj aici despre iubire. Vă aduceți aminte? Și am parcurs... am urmărit ideea și dezvoltarea ei în Noul Testament, dacă vă mai aduceți aminte de lucrul ăsta. Iubirea de Dumnezeu s-a transformat în final, în Iacov, la capitolul 2, versetul 8. Nu? În iubire de aproapele. Numită cum? Legea împărătească. Ăsta e scopul vieții tale. Să-ți iubești nevasta, să-ți iubești soțul, să-ți iubești copiii, să iubești aproapele, să-l iubești pe păstor și când nu face bine. Că nu poate face tot timpul bine, și el un om. Să iubești pe frați. Cine iubește pe Dumnezeu poate iubi. Cu cât judești mai mult, cu atât iubești mai puțin. Frângerea pâinii, masa Domnului, este amintirea dragostei Lui în care ne scaldă în fiecare zi. Ca și noi să învățăm cu iubirea Lui să iubim pe cei de lângă noi. Doamne ajută-ne! Amin? Amin.